Salut toți pescarii care urmăresc acest episod. Am găsit 4 ore libere în după amiaza aceasta, așa că mi-am luat sculele, am cumpărat câteva gume și mergem după răpitor. Săptămâna trecută am avut niște rezultate foarte frumoase, doar că n-am avut timp ca să filmez și voi pune câteva imagini ca să vedeți ce am prins data trecută. Prinse șalei foarte frumoși și bibanul a intrat, biban destul de mare, aproape de 1 kg. După amiaza aceasta am zis să merg pentru că m-am uitat la vreme. Sunt 2 săptămâni de ploaie începând din noaptea asta, așa că am zis că trebuie să merg să încerc și rămâneți până la final să vedem dacă avem rezultate, ce prindem. Voi încerca să iau cât mai multe cadre, astfel încât să participați cu mine, să simțiți că participați cu mine la această partidă. Bun, rămâneți aproape. Voi face pe drum undeva la 1 oră și jumătate și o să vă arăt și câteva cadre de pe traseu. Later on in the night, when the crowds have gone, we could talk under moonlight till dawn. We could stay to watch the sunrise, cancel all our plans. We don't need a reason why we just can't. I wish I could stop time and stay in this moment, never think about going. Won't you stay with me for a little while? Got myself free falling deep into your eyes. You came to me without warning, but I knew why. Ok, acum ca să vă arăt, folosesc niște gume de la Rapala. Sunt gume mici de 7,5 cm, cum apare. Aici a sărit crapul acolo. Ce fain a sărit. Pe galben mai am și culoare naturală, care seamănă cu obletele. Așa ceva. Am și gume mai mari, da? În stilul acesta. După cum vedeți, predomină galbenul pentru că foarte multe rezultate le-am avut pe galben. Așa că avem ceva voblere în cazul în care nu funcționează pe gume și eu zic să ne apucăm de treabă. Aș încerca cu primul pește, să vedem ce să fie. Să încercăm cu imitația aceasta de biban, cred că este. Apa a mai scăzut de ultima dată de când am fost aici. Era mai mare apa, cel puțin o jumătate de metru a scăzut. Am prins șalei foarte frumoși aici, după cum i-ați văzut în poze. Spăl puțin peștele pentru că a căzut pe jos. Hai să vedem dacă este ora de biban.
Biban și știucă. Șalău mă aștept să intre puțin mai târziu, pe seară. Hai să vedem. A scăzut destul de mult apa. Destul de mult a scăzut. N-are nimic. Îl am. Nu știu exact ce este. Cred că este un biban. Un biban frumos, da? Ui! Oh, ce fain! Un biban frumos. Un biban frumos. Am uitat ca să iau. Ui! O black bass. Nu, e biban. Cheva, black bass. Este un black bass foarte frumos. Un black bass foarte frumos. Ia uitați ce frumos a intrat. La prima lansare, nu, a doua de fapt. A doua lansare. Ce black bass frumos. Imediat să-l scot eu de aici. Ce are, mă? Bă, ce bine s-o agătate. Ia uitați, dragi pescari. Ce black bass frumos. Extraordinar. Nu știu dacă am prins pe camera aceea drilul cum sărea acolo, sper. Ia uitați ce frumos e. Foarte fain. Este primul black bass pe care îl prind. De mărimea aceasta am prins unul mai mic. Însă nu știu cât de aproape este, cât de bine se vede. Dar ia uitați. Ce black bass frumos. Imitație de biban. Hai să vedem ce surprize mai avem. Dacă mai avem. Eu așa sper. Deci i-am dat, cred că i-am dat direct în gură. Cred că i-am dat direct în gură. Am dat fix acolo lângă copacii ăia. Am lăsat puțin de tot să coboare. Și am început să mulineze. Ce fain a intrat. Ce fain a intrat. Îl am. Asta este biban. Bibanul trage așa. Ia uitați ce biban frumos. Ui. Ce biban frumos. Ce biban frumos. Ce biban frumos. Wow. Foarte frumos. Imediat vi-l arăt. Ce biban frumos. Ui. Foarte bună guma aceasta. După cum vedeți,
mi-a dat 2 pești frumoși într-un timp foarte scurt. Ia uitați ce biban frumos. Ce biban frumos, ia uitați. Arătăm și la cameră. Ce biban frumos. Un atac frumos. S-au agățat. Puțin la mal, ce ia iarbă. Mai dau de câteva ori cu guma asta și o schimb. Vreau să încerc. Uite aici sunt, nu știu dacă se vede bine pe cameră, dar sunt două tufe. Vreau să dau fix între ele. Perfect. Perfect. Cu toate că apa e destul de mică. Mai mică aici. Îl am! Ui! Black bass! E black bass! Mamă, cum sare! Băi, da, ce mare, băi, frate. Ăsta da. Ui, și sacadera am tot mai în partea aia. Nu. Băi, ce black bass mare. Madre mea. Ce black bass mare. Încerc să-l scot așa. Este! Mamă, cât de mare, frate. Cât de mare. Ui, da, și ce dință, adică te zgâri o leacă. Uite, uite, frate, ce black bass. Uite, frate, ce black bass. Foai de capul meu. Mamă. Madre mea. Ce luptă cu el, a? Ce luptă. Vremea extraordinar de faină. Uite câta gură are. Hai să-i fac o poză. Băi, băiatule. Fii atent aici, ce black bass. Mă. Băi, ce faine. Uite ce faine. Nu știu dacă am prins și de pe camera aia. Mă. Hai să arătăm aici la cameră. Ia uitați. Ce exemplar frumos. Ce exemplar frumos de black bass, eh? Ce tare. Bun. Hai să vedem dacă intră ceva aici în față. Chiar sunt curios să văd. Hai să-mi dau ăsta jos. Nu deranjează. Bun. Ia să vedem.
Voi încerca să dau fix la marginea pomilor acelora. Da? Sper să nu am agățături în față. Hai să vedem. Mergem pe guma asta deschisă. A fost o trăsătură. A fost o trăsătură. Da. A fost o trăsătură. Fain, nu? S-a zis că m-am speriat. Avem puțin mai în dreapta. A venit un banc, uite mai bancul de black bass. Mamă! Mamă, cum a venit după el. Nu știu dacă am prins pe cameră fața. Aici în mal. Aici în mal. Bă, ce tare. Băi, dar câți au venit după el, mamă, frate. Cred că erau vreo 4-5. Ia uite. E micuț, ce-i drept? Da, e... Mamă, ce tare. Ce tare. Da. Ori l-au văzut că a venit din zona asta cu mulți păpuriși în dreapta. Și l-au văzut, mă, ce mișto a intrat. Bă, ce mișto a intrat, mamă. Ia uite. Black bass. Asta a fost ziua lui, eh? E prima dată când prin black bass așa. Că de obicei, după black bass trebuie să colinzi mult. După black bass trebuie să colinzi mult, de obicei. Mă mut de locație. O să merg în partea cealaltă. V-am arătat. Am pierdut. Să spăl guma acum puțin. Ia! Oto! Tot bani! Tot bani! Asta e mai mic, ce-i drept? Puțin mai mic. Caută un altă. Stai, mă, frate. De ce te-ți bați așa cap? Se vede? Se vede.
Oli un pic. Să dau bombatul. Mamă, ce fain. Uite, tare. Mă, și șalău, mă, trebuie să intri șalău. Trebuie să intri șalău. Ora, mai e ora când intri șalău. Vai, dar ce-a sărit acolo. Eu vreau să auzi pe cameră. Cred că știu că o pot să știu. Ce e nasul aici? Ce e gente că mă duce firul?
Ui! Gata! Uau, ce mare! Nu știu ce e. Cred că biban e. Sau ștucă. Biban. Bă, ce biban mare. Wow. Wow, ce biban mare. Wow. Uitați asta de cameră. A stat până pe înserate, de fapt până pe întuneric, cu speranța că o să intre și ceva șalou, dar nu s-a arătat în seara asta. Însă am avut surprize foarte faine cu Black Bass ăștia, nu mă așteptam. Mă așteptam la biban, dar la Black Bass în niciun caz. Așa că m-am distrat de minune pentru o partidă de 4 ore. Am avut un rezultat de 4 Black Bass și 3 bibani, dintre care unul a fost foarte mic. Așa că 7 pești în 4 ore și nu orice tip de pește, în sensul că a fost pește mare, frumos, exemplare frumoase și de biban și de Black Bass. Plec foarte super mulțumit. Mulțumesc frumos pentru vizionare, mulțumesc frumos pentru că ai stat până la final și ai văzut gumele care au excelat, au fost guma albastră cu alb și imitația aceea de biban, da? Așa că astea au fost gumele câștigătoare și o să vă las și un link în descriere. Dacă sunteți din zona aceasta, puteți să le comandați sau să vă apropiați de locațiile pe care o să vi le las în descriere. Sunt magazine de unde eu merg și cumpăr mereu gume pentru sezonul acesta, pentru răpitor. Așa că mulțumesc încă o dată, ne vedem data viitoare.